Salutare, prieteni! Bine ați venit la a doua conversație în care mergem către concluzia asta că între creier, minte și corp e o relație indisolubilă, că ele funcționează împreună și că pentru a avea o viață psihică sănătoasă, performantă cognitiv, trebuie să avem multă grijă și de corp. Nu se putea un interlocutor mai potrivit, la propriu și la figurat, decât prietenul și colegul nostru Andrei Alexandru Anca, despre care ați aflat deja în primul episod, cel în care am vorbit despre relația cu corpul pentru stare de bine. Andrei, în conversația curentă o să vorbim despre relația cu corpul pentru a reveni la starea de bine atunci când avem durere, afecțiuni și alte probleme. În primul episod, dragilor, eu v-am dat contextul întâlnirii mele cu Andrei, după ani de sport de performanță, volei în cazul meu, și ani de zile de operat cu convingeri și înțelegeri greșite cu privire la ce trebuie să fac când mă doare ceva. Am avut norocul ca, datorită unui prieten comun, și anume Dragoș Bucurenci, să îl cunosc pe Andrei, care a început să lucreze cu mine după ce tocmai avusesem o criză de spate, zona lombară, care pe mine mă chinuie încă din timpul liceului, unde efectiv n-am mai putut să merg de durere. Am rămas înțepenit pe un scaun la Olimp, am polarizat asocierile emoționale cu Olimpul, cu durerea respectivă. 3 zile de stat la pat, inclusiv deplasarea din pat către toaletă se făcea cu un cadru de rufe, că asta am găsit în hotelul respectiv, atât de mari fiind durerile. Am povestit în primul episod un pic cum a apărut în viața mea. Un an și ceva mai târziu față de momentul respectiv, lucrând cu Andrei săptămânal, sunt în alt spațiu fizic, mă pot baza din nou mai mult pe corpul meu. Și în episodul ăsta, Andrei, aș vrea, după ce zic două vorbe despre pedigriul tău, profesional și academic, să adresăm afecțiuni și suferințe medicale, cât și tratarea și ameliorarea lor. Abia așteptam. E zona de distracție pentru Andrei, cu ce să luptă zilnic. Pe mine ce m-a impresionat în cazul tău e că tu ai început relația cu kinetoterapia, fizioterapia încă de când aveai 15-16 ani, când ai început să lucrezi pe ambulanță. Da. Deci, practic, ai fost așa foarte devreme în spațiul ăsta de a ameliora suferința oamenilor și poate că de asta ești entuziasmat de episodul curent. Ai ales să mergi în zona asta de lucru cu pacientul folosindu-te de uneltele fizioterapiei, kinetoterapiei. A terminat, Andrei, o formare foarte prestigioasă numită OMTRO. Eu am aflat că e probabil cea mai prestigioasă formare recunoscută internațional. Pe care putem să o avem în România în momentul de față, exact. Da? Tu ai formarea pe ramura neuromusculoscheletală. Specializarea ta e în zona asta, musculoscheletală, și pe lângă colaborarea cu spitale precum Monța, rețeaua Regina Maria, acum lucrez la o clinică de excelență în recuperare musculoscheletală, unde lucrez și cu pacienți ca mine care au nevoie de ajutor în zona asta, dar și cu sportivi de performanță care au nevoie de recuperare pentru contextul lor fizic, și anume ăsta în care fac performanță acolo. Ăsta e Andrei. Pe scurt, ar putea să ne dea o listă lungă cu toate cursurile și formările pe care le-a făcut. Dragul meu, am vorbit în ultimul episod despre stare de bine. Am vorbit despre cât de important e sportul, că nu e doar pentru estetică, e pentru sănătate, de importanța privirii antrenamentelor holistic, nu doar vreau bicepsul mai mare, vine vara, trebuie să mă pompez. Exact. Aș vrea să adresăm direct o categorie de afecțiuni care chinuie probabil o mare parte din populația lumii. Știm de la, nu știu cum să nu, că nu-i prieten comun, de la omul pe care îl urmărim în comun, Jeff Cavalier, că clipul lui despre probleme lombare a fost cel mai urmărit clip pe care l-a făcut vreodată. Da. Eu aș vrea să te întreb așa, hai să o luăm de la simplu la mai dureros. De la ușor la complex. Da. Prima întrebare e să ne spui un pic ce sunt, din perspectivă kinetoterapeutică și fizioterapeutică, contracturile musculare, junghiurile, cum le numim noi pe românește, și cum apar ele. Aș vrea să începem mai întâi cu o diferențiere între contractură musculară și contracție musculară. Așa, foarte pentru util. Că sunt foarte multe persoane care se lovesc de termenul ăsta, și anume, cât de scurt posibil. Contracția musculară este momentul în care noi
Exact. Încordăm Ridicăm o anumită greutate, mușchiul, spre exemplu bicepsul în momentul de față, fiind de exemplu, mușchiul se scurtează, Da. iar în momentul în care noi revenim la normal, mușchiul are proprietatea de a reveni la forma lui normală. Deci se relaxează. Asta e contracția. Asta e contracție, Bun. da. În momentul în care noi punem o anumită tensiune pe mușchi și după ce termină de făcut mișcarea respectivă, își revine la forma normală, se relaxează. Iar contractura musculară sau junghiul, așa cum este el denumit în popor, este o contracție tonică, permanentă, care se află la nivelul unui mușchi sau la nivelul unei anumite grupe musculare. Și poate fi de cauză patologică. Și ele sunt de mai multe tipuri. Spre exemplu, putem avea contractură antalgică, contractură miogenă sau contractură neurogenă. Și nu o să intrăm foarte mult în detalii despre fiecare tip de contractură în parte, dar sunt două contracturi despre care aș dori să vorbim și să informăm și pe cei de acasă, și anume, contractura algică, care este des întâlnită și ne confruntăm cu ele în viața de zi cu zi, fie că le tratăm, fie că nu, ele sunt contracturile care sunt principala sursă a durerii și sunt de sine stătătoare. Ele, odată ce sunt eliminate, durerea se diminuează și ușor, ușor dispare. Iar al doilea tip de contractură cu care noi ne întâlnim în viața de zi cu zi ar fi contractura antalgică. Contractura antalgică este menită să vină să protejeze o articulație. Spre exemplu, avem un mușchi care se contractă tocmai pentru a proteja articulația respectivă, adică evităm să facem o anumită mișcare. În momentul în care încercăm să mergem în mișcarea respectivă, o să simțim durere și automat asta o să fie unul dintre semnalele că ceva acolo încearcă să ne protejeze. În cazul meu, de exemplu, ce încerca mușchiul să protejeze? O articulație. Bun. Deci mușchiul poate să încerce să apere o articulație și atunci când e o mișcare sau sunt o serie de mișcări care pun articulația aia în pericol, mușchiul se contractă, apar contracturile în care practic ajunge să doară atât de tare mușchiul pentru că încearcă să protejeze articulația și nu e obligatoriu că e o problemă articulară. Asta e inclusiv în diagnostic, în procesul ăla de diagnoză, tu poți să-ți dai seama dacă e articular sau muscular. Exact. Și e important să înțelegem faptul că noi ca fizioterapeuți evaluăm, noi nu putem să punem diagnostic. Și pe lângă asta, contractura aia care a venit acolo menită să te protejeze pe tine ar fi putut apărea și din cauza faptului că mișcarea pe care tu ai făcut-o în momentul respectiv a fost puțin prea mult pentru corp. A vrut și automat s-a încordat tocmai ca să nu mai faci mișcările respective, pentru că el a crezut că poate urma să se întâmple vreo traumă sau ceva de genul. Iar al doilea tip de contracturi sunt cele dureroase. Contracturile algice, le spunem noi. Momentul în care apar junghiurile acelea, spontan. Deci, cam acestea sunt cele două tipuri. Antialgice, care încearcă să ne protejeze de la a face diferite mișcări, sau pur și simplu algice din cauza faptului că am făcut noi o mișcare sau o mișcare și mușchiul n-a mai putut să se relaxeze și atunci a apărut contractura aceasta. În cum se simte vreo diferență? Nu. Subiectiv vorbind, deci tot durere e, doar că tu când lucrezi cu omul poți să te prinzi dacă, ok, ai trăit asta, că mușchiul ăsta încerca să protejeze o articulație sau altceva, versus pur și simplu ai tras prea mult de tine și e o contractură. Da, un exemplu pe care aș putea să-l ofer, spre exemplu, mai ales cu oamenii care merg la cumpărături. Vedem o pungă de 10 kg, depinde cu cât am încărcat-o. Apă minerală. Vrem să ridicăm brusc, dintr-o dată, cu mâna, să zicem, că o să se întâmple o contractură în zona umărului, brațului, nu contează. Ridicăm brusc ca să punem pe bancheta din spate sau în portbagaj. Când ajungem acasă, parcă mă doare brațul.
Poate este din cauza faptului că există o contractură în momentul de față în zona respectivă, mușchiul s-a solicitat foarte tare ca să ridice, o greutate pe care în mod normal poate nu putea să o ridice sau n-a fost încălzit pentru chestia asta și a apărut acest fenomen al contracturii care a venit acolo tocmai din cauza faptului că mușchiul nu mai poate să se relaxeze. Eu aș aduce în discuție și faptul că e o legătură foarte puternică între stare psihică și nivel de stres și tensiune musculară. În momentul în care suntem stresați, inclusiv de lucruri care n-au nicio legătură cu încărcarea fizică, nu ridic sacul cu apa minerală sau baxul sau ce ridic, ci trec într-o perioadă nasoală la birou sau în relația de cuplu mă simt foarte nesprijinit și singur sau criticat și acolo sistemul nostru nervos percepe amenințare, chit că e psihologică, apare activare în ramura aia simpatică din sistemul nervos autonom, care, unul dintre efecte, pe lângă că îți crește pulsul, tensiunea, glicemia, e inclusiv faptul că ne încordăm. Probabil, dragilor, ați văzut în conversații tensionate acasă sau la birou că apare o rigidizare a musculaturii în momentul în care ne enervăm, ne contractăm, ne încordăm mai tare. Dacă chestia asta e cronică, deci dacă eu trăiesc stres de tipul ăsta la modul cronic însemnând în literatură undeva după 4 zile. Stresul acut e ce trăim până în 4, cronic pentru cei mai mulți oameni e ce trăiesc când stau în șah mai mult de 4 zile. Acolo, cum eu am trăit frecvent asta, făceam mișcări pe care le puteam face în mod normal, să ridic baxul sau să ridic aspiratorul sau un geamantan și câteodată rămâneam înțepenit. Apărea durerea asta care e ca un cuțit, cel puțin în cazul meu simțeam că e ca un cuțit, nu mai puteam să respir sau mă durea extraordinar de tare și lucru cu Andrei m-a ajutat să înțeleg că nu doar acțiunea aia de a ridica geamantanul a fost problematică, a fost acțiunea de a ridica geamantanul plus tot stresul acumulat și efectele lui asupra tensiunii mele musculare în general. E validă perspectiva asta să invităm oamenii să aibă grijă la nivelul lor de stres în general când vine vorba de astfel de afecțiuni, că eu cunosc o grămadă de oameni care rămân înțepeniți, cum zicem, noi am rămas înțepeniți cu gâtul sau cu spatele sau cu zona lombară, din perspectiva asta sistemică. E mult stres în viața mea în general, sunt încordat tot timpul, mai vine o ultimă picătură care, în mod normal, nu m-ar cocoșa, dar acum s-a întâmplat să o facă. Să știi că mai există cazuri și nu că ar fi ele rare, ci sunt destul de frecvente în care persoana vine și după o evaluare mai amănunțită, una din întrebări chiar asta este: în ultima perioadă de timp ați avut parte de mai mult stres în viață și de acolo persoana ar putea să erupă. Da, am avut parte de o grămadă de stres, să vedeți ce s-a întâmplat și de atunci cred că mi-a apărut durerea. Deseori putem să auzim chestia asta. De atunci cred că mi-a apărut durerea. Și mai există și o întrebare foarte interesantă în evaluare pe care noi o facem și o adresăm pacientului. Tu de ce crezi că ți-a apărut această durere? Și majoritatea pacienților ar putea să ne ofere un reper, să ne spună: păi cred că s-a întâmplat acum ceva timp când făceam asta sau acum ceva timp când m-am certat cu cineva. Și vă dau și cazul meu, spre exemplu, aici m-am certat cu o persoană, am spus că nici nu mai vreau să văd mesajele în fața mea în momentul respectiv, am lăsat telefonul jos, dimineața m-am trezit cu un ochi blurat, în ceață. Efectiv nu puteam să văd. Paul știe episodul ăsta pe care eu l-am trăit. În momentul în care am fost la consult la oftalmologie, mi s-a spus că am un ochi, că am un mușchi care era contractat și că nu mai poate să se focalizeze. Deci vedeți importanța stresului în viața omului și că trebuie adresată ca atare. Deci ar trebui luat în considerare orice mic detaliu în momentul în care ne gândim: oare de ce mi-a apărut această durere? Poate chiar și stresul, deși e banal și auzim medici care ne spun: păi cred că stresul poate ar trebui să o luăm în considerare. Și iară, noi o să avem o serie întreagă despre psihologie și neuroștiință aplicate în zona asta de sănătate și de servicii medicale, să înțelegem odată și pentru totdeauna că corpul nu e separat de creier și creierul nu e separat de minte și că toate împreună alcătuiesc un sistem. Dragul meu,
Un bucurător a fost și în experiența mea personală cu tine să văd că mi-ai acordat 2 ore în a-mi înțelege istoricul de viață, cine sunt, ce stil de viață am avut, cu ce mă încalț, câtă apă beau, cât stres e în viața mea, cât muncesc, la ce oră mă scol, la ce oră mă culc, cât sport fac. Deci astea sunt toate întrebări pe care eu le-am primit de la el în primele noastre 2 ore. Eu cred că așa ar fi înțelept să lucrăm cu un pacient nou. Știu că, vizitele la medic pentru controalele astea de rutină durează 5 minute, 10-15 maxim. Dragilor, iată, nu prea poți să afli istoricul și întreaga complexitate a vieții unui om în timpul ăla, dar mă bucur că voi aveți abordarea asta. Și când zic voi, mă refer la Andrei și la echipa lui, că mai sunt oameni care au școală similară cu el și abordare similară. Bun, dragul meu, am vorbit de contracturi, ne-ai ajutat să înțelegem diferența între contracție, care e pur și simplu când încordezi mușchiul, versus contractură, care tu mi-ai explicat că e ca și cum mușchiul să înnoadă sau face niște câlți. Acela era trigger point-ul meu. Mai mult, da, zona declanșatoare de durere pentru mine. Da. Bun. Așa, și nu știu dacă am vorbit despre... am vorbit despre cum apar ele. Voiam să mai spun protecția... că ele poate să mai apară și din cauza supra-solicitării și asta mai voia să punctez. Putem trece mai departe. Că veni vorba de supra-solicitare, vreau să te întreb ce e rigiditatea în corp când ne simțim rigizi, stiff, cum spunem, da? Mă trezesc țeapăn sau simt că sunt așa ruginit. Ce e ea la nivelul corpului? E o problemă musculară, e o problemă articulară, e un mix între ele? Cea pe care tu o descrii acolo, Paul, se referă mai mult la rigiditatea musculară. Și anume, rigiditatea asta musculară este un fenomen care deseori poate să ofere durere, ne doare un mușchi și în momentul în care avem parte de durerea respectivă, durerea automat o să ne limiteze mișcarea și se produce tipul ăsta de rigiditate. De asemenea, rigiditatea asta musculară de care noi vorbim poate avea multe cauze, dar una care este cea mai des întâlnită poate fi supra-solicitarea. Ar fi util de menționat și pentru oamenii de acasă care se trezesc cu tipul ăsta de rigiditate musculară sau întâmpină rigiditate musculară, o să mă adresez în special oamenilor care au rigiditatea aceasta în zona lombară. Orice tip de activitate specifică în zona pe care vrem să o lucrăm, eu o să mă refer la zona lombară în momentul de față, orice tip de activitate pe care îl facem, fie va diminua din rigiditate sau din durere, sau o va elimina complet, total. Andrei, eu vreau să demontăm așa un mit împreună. Da. Sunt poate mulți oameni care zic, eu am 20 de ani, frate, ce mă iei pe mine cu încălzire dimineață, că tataie făcea din astea, tataie când se scula făcea bicicleta cu stând pe spate în pat. Aș vrea să te întreb, tu fiind un om de specialitate, genul ăsta de practici, posturi de yoga, cum mi-ai recomandat și mie pentru durerile mele lombare, țin cont de vârstă? E o vârstă de la care are sens să începi să le faci sau e util să le faci tot timpul sau doar dacă te doare? Cum să ne uităm la asta? Dacă am stat să privim până și sportivii amatori, de la o vârstă fragedă încep cu diferite posturi de stretching, de orice tip de activitate fizică. Deci nu e o regulă că trebuie să ne apucăm de la o anumită vârstă sau că ar trebui să ținem cont de chestia asta pe viitor, ci în viața noastră ar trebui să ținem cont în permanență de aceste unelte, să le spunem, pe care le putem folosi, mai ales în momentul în care corpul nostru începe să comunice cu noi. E important să ne ascultăm corpul în momentul în care el comunică. rigiditatea, până rigiditate. La dureri acute sau cronice. Ok. Deci înțeleg așa că practic cum ne spălăm dinții în fiecare seară și înainte să apară carii sau să se rupă măselele, cam la fel ar trebui să ne încălzim corpul când ne trezim dimineața, apropo de exercițiile de mai devreme. Dacă avem o sensibilitate care deja comunică cu noi, cum e cazul meu, că eu mă trezesc cu zona aia lombară înțepenită în fiecare dimineață, nu mă uit la mine ca la un om care, ești bătrân,
ci mă uit la mine, ok, am sensibilitatea asta, fie din lucruri care țin de fiziologia mea, că am coloana foarte dreaptă și înțeleg că e cea mai dureroasă formă de coloană asta perfect dreaptă. Da, și putem să vorbim de ea după. Super, fie că sunt din stil de viață, că am purtat pantofi care mi-au solicitat foarte tare articulațiile sau nu m-am hidratat destul, dar corpul deja îmi dă feedback, deci trebuie să încep să îl îngrijesc în plus. Exact. Așa mi-aș. Bun. Spuneai de coloană. Ce ai vrea să le spui oamenilor care ne privesc relevant despre tipuri de coloană, dureri de coloană? Voiam să ne rezumăm mai mult la acest tip de coloană, la coloana perfect dreaptă. Poate în popor... Sună bine asta, nu? Da, domnule. Am coloana perfect dreaptă. Poate asta ne duce și cu gândul la faptul că avem o postură perfectă. În majoritatea cazurilor nu se întâmplă chestia asta. O coloană are diferite curburi specifice pe care le avem la nivelul coloanei, la nivelul zonei cervicale, la nivelul zonei lombare și în momentul în care coloana e perfect dreaptă, o să vă și atașăm două poze, cum arată o coloană normală și cum arată o coloană dreaptă. Vedeți că am făcut o paralelă. Deci coloana dreaptă nu înseamnă că e o coloană normală. Este o coloană care a suferit diferite modificări tocmai ca să ajungă în acel stagiu. Deci asta nu e o chestie genetică, că m-am născut cu ea, așa e ceva ce la mine s-a întâmplat în timp, de a ajuns fie perfect dreaptă. Unii oameni se și pot naște așa. Majoritatea dintre noi, probabil, după ce ați fost la un consult medical sau la medicul de familie, că medicul de familie pune deseori diagnosticul ăsta, avem lordoză. Ne speriem unii dintre noi, avem lordoză. Lordoza, de fapt, este o curbură a coloanei lombare, mai accentuate. Eu inclusiv am lordoză. Ce înseamnă asta mai mult? Înseamnă că am fundul mult mai înapoi și e mult mai bombat și oamenii poate să... Dezirabil. Exact. Și cum se spune, fund de brazilian. Da, că... Deci, nu ar trebui să fie privit neapărat ca o afecțiune medicală. Pentru că corpul nostru este foarte inteligent. El se adaptează la stilul nostru de viață, creează diferite lucruri ca să poată să ne susțină, printre care o să vorbim și în momentul în care o să ajungem la hernia de disc. O să vă arătăm și niște lucruri și o să vă prezentăm niște lucruri care o să fie foarte interesante în ceea ce privește adaptarea corpului, mai ales la hernii de disc. Și hernii de disc care nu provoacă dureri. Eu sunt un exemplu. Bun, păi că tot veni vorba. Uite, eu la primele drumuri la medic pe tema durerilor răsturate de spate, ca orice om neinformat, m-am dus la RMN, prima dată am luat rezultatul de acolo, m-am dus cu el la neurolog, neurochirurg, ortoped, fiecare a avut altă părere. Asta iară, poate că e ghinionul meu, am povestit și în primul episod o situație similară la o căzătură cu motocicleta, 4 medici, 4 păreri diferite. În cazul spatelui, cred că am mers la 2 sau 3, unde am auzit de la ai 2 hernii, la ai o hernie, la ai protuzii. Poți să ne spui care e diferența între hernie și protuzie? Da, aș putea să spun care ar fi diferența. E vorba de, în momentul în care ne uităm pe un RMN, atunci medicul imagist, inclusiv unul din mentorii mei care mi-a fost aproape și îmi este în continuare aproape, medicul imagist poate să pună diagnosticul dacă este hernie de disc, dacă este protruzie discală, dacă este debord discal sau una din acestea. Putem arăta și o imagine pe care o să o vedeți imediat. Se referă mai mult la modul în care nucleul pulpos, care este între vertebre, herniază în afară. Deci, bun, și la hernie cum e și la protruzie cum e? O să se uite o să poată să vadă pe imagine. Da, okay, exact. Okay. Le văd pe imagine oamenii din comunitate, dar vreau să te întreb care e mai gravă. E mai nasol să ai hernie sau protuzie sau nu e nicio diferență? Sau... De principiu contează foarte mult, mai ales când privim o hernie de disc sau un debord discal sau o protruzie discală, este foarte important să vedem dacă modul în care iese nucleul pulpos din
de acolo din zona respectivă, dacă migrează către ramurile nervoase, este important să vedem dacă ating zonele respective, pentru că în momentul în care nucleul acesta pulpos este și, spre exemplu, are contact în mod direct cu nervul, acela poate să ofere durere sau nu. Și sunt studii foarte interesante care arată faptul că eu sunt una dintre unii din exponenții. Sunt un exemplu foarte bun pentru chestia asta. Eu am 3 hernii de disc încă de la vârsta de 16 ani, de când am fost pe ambulanță și trebuia de fiecare dată să ridic oameni, să ajut oameni, să-i poziționăm, să-i punem pe targă și așa mai departe, sau chiar să-i ridicăm de pe jos. Eu, în momentul în care am aflat că am hernii de disc, mai ales la vârsta aia, și mai aveam și 3, eu am intrat într-o mică depresie pentru că eu m-am gândit efectiv la inevitabil. Urmează operație. Dragi oameni, nu urmează operație. Nu mai sunt atât de multe cazuri care să necesite o operație. Cazurile care necesită o operație sunt cazurile în care hernia, protruzia de bordul discal pun în pericol nervul, deci sunt foarte adâncite herniile încât trebuie să fie operate, sau în momentul în care există rupturi. Dar în momentul ale în care discurilor care iară pun în pericol nervul. Ale discului, a nucleului pulpos, exact. Noi tratăm hernii ca și fizioterapeuți și de asemenea ceea ce mai voiam să vă spun este că dacă avem, să zicem că poate avem hernii de disc care amprentează nervul, dar există cazuri în care nu există durere. Deși în mod normal, ca la carte, ar trebui să avem dureri. Însă corpul nostru e atât de inteligent și există și studii pentru chestia asta, este atât de inteligent încât reușește să perceapă faptul că în zona respectivă trebuie să existe o adaptare nouă, iar nervul începe să se obișnuiască cu tensiunea pe care hernia respectivă îi oferă. Și există situații în care tot ceea ce e cel mai general în România, nu cred că vorbesc numai pentru România, inclusiv mentorii mei din Grecia. Da, Grecia se confruntă cu aceleași lucruri. Facem un RMN, că noi așa suntem ca popor, mergem la un RMN să vedem ce se întâmplă. Ceea ce înțeleg că e și util. Este adică util. E folositor, dar nu e 100% precis ce am văzut acolo, aia e. Este 100%, este o interpretare imagistică, practic. Deci medicul o să spună ceea ce vede acolo. Dar nu vă lăsați păcăliți de faptul că dacă pe RMN se vede acel lucru, nu înseamnă că acel lucru este și cauza durerii mele. Și acum pot să dau exemplu concret. Mergem și indicat ar fi înainte să mergem la RMN, să mergem la medicul de familie care să ne trimită către un specialist, care poate fi ortopedie, neurologie, depinde de afecțiunea pe care o avem. Și acum reîntorcându-ne la herniile de disc, în momentul în care vedem pe RMN hernie de disc cu amprentare a sacului dural, a nervului, etc., neurologul sau medicul poate să gândească din prima la faptul că din cauza faptului că tu ai în zona respectivă hernie și amprentează nervul, de acolo e durerea ta, trebuie să te operăm. Și după cum am spus, în mare parte nu este cazul. Încercați să vă vedeți înainte de a lua o decizie de genul trebuie să mă operez, poate să vă vedeți și cu un fizioterapeut sau cu un medic de reabilitare medicală. Noi, în clinica noastră, cam așa procedăm. Și anume, în cazul în care noi ne operăm de hernie de disc, spre exemplu, au mai existat cazuri în care după o operație persoana să nu-și fi revenit deloc. Sau chiar mai să ales că, din ce știu eu și din ce mi s-a spus și mie când contemplam subiectul operație, durează 6 luni. Sau așa ceva, că staie nervii
nervii, mușchii spatelui sunt tăiați pentru acces la coloană, nu? Revenirea, eu nu pot să intru neapărat în atât de multe detalii pentru că nu sunt chirurg ca să pot să ilustrez tot ceea ce cât durează, orientativ? Recuperarea poate să dureze între 3 luni, 6 luni, 9 luni, 12 luni, depinde de fiecare caz în parte al herniei de disc. Și de regulă, înainte de orice operație, fizioterapeutul trebuie să pregătească țesutul muscular în cazul în care, la gravide, spre exemplu, trebuie să pregătim musculatura care urmează să fie tăiată, cezariană, spre exemplu. Tocmai ca vindecarea să fie mult mai rapidă ulterior, să putem corpul știe deja, de dinainte să fi fost traumatizat cu tăietura. Exact, știe ce are de făcut, știm să intrăm din nou în același ritm, chiar dacă o să fie mai greu la început din cauza durerilor, tot o să fie mai bine pe parcursul ședințelor de kinetoterapie. Bun. Vreau să ne întoarcem puțin la subiectul ăsta al herniei. Pe lângă faptul că în unele țări, din cunoștințele mele limitate pe subiect, știu că în Franța operația pe coloană e interzisă dacă nu ți-e viața în pericol. Deci sunt țări în care au tras concluzia că există alte mijloace de intervenție mai bune. Dragilor, mă uit și în ochii voștri, nici eu, nici Andrei nu suntem medici, el e fizio și kinetoterapeut, eu sunt trainer, dar vreau să scot în evidență într-o conversație, într-un episod informativ, că există alternative la bisturiu, care poate să fie de multe ori cea mai la îndemână schemă de tratament pentru mulți medici și pentru că e comod și pentru că e bănos. Repet, experiență trăită unde, mergând la șeful secției de ortopedie a unui mare spital de la noi, prima recomandare și fără remene, după ce mi-a pus mâna pe picior, 5 minute a fost: e meniscul rupt, am azi 2 ore. Meniscul meu e intact, 10 ani mai târziu n-are nimic și n-a avut nici atunci. Deci e important să înțelegem că există și alte mijloace prin care putem adresa o hernie de disc. Andrei, vreau să ne descrii cu cap și coadă așa. Încep să simt dureri lombare, mai acute, poate cronice. Unde eu, pacient sau om care consider să mă ajut de specialiști, unde ar trebui să merg prima dată? Merg prima dată la fizioterapie sau kinetoterapie, merg la medicul de familie, care în funcție de ce știe să-mi dea trimitere la ce? La ortoped, la neurochirurg, la neurolog? Cum discernem? În România, de fapt, înainte să spun de România, o să spun cum se practică în alte țări. La medic ajungi numai în momentul în care ai nevoie, pentru că se pune foarte mult accent pe ei, ca în cazurile care chiar sunt dure, dificile sau pacientul necesită atenția medicului, abia atunci să ajungă. Până atunci, fizioterapeutul e prima linie de apărare. Da, prima linie. La noi în România nu se practică așa ceva. Sfatul meu pentru voi, și legal și din toate punctele de vedere, ar fi, în primul rând, să mergem la medicul de familie, să vedem el unde ne recomandă să mergem, pentru că mulți dintre noi nu suntem capabili să tragem o concluzie: dacă ne doare ceva, ar trebui să merg în X loc. Majoritatea o să meargă la remene ca să vadă ce se întâmplă cu zona respectivă. Absolut. Nu e practica recomandată, pentru că cu cât ne băgăm în mai multe evaluări, cu atât o să descoperim mai multe lucruri și poate nu ajungem la subiect, ci global o să vedem că avem mai multe probleme și la final o să zicem: nasoală-i viața. Ce fac cu toate astea? Da. Ce fac cu toată viața? Deci, mergem la medicul de familie. Medicul de familie, în cazul în care avem dureri de spate, să zicem, poate să ne trimită către ortoped sau poate să ne trimită către neurolog, nu neurochirurg. Neurochirurgul este numai pe partea de chirurgie. Deci, ca și consultații, ca și evaluare. Acolo ajungem la operație. Acolo ajungem la operație. Ca și evaluare fizică și clinică ar fi ortopedul și neurologul în prima linie de medici. Apoi, în cazul în care există dureri neuromusculoscheletale, fizioterapeutul. În cazul în care medicul constată... Ca să clarificăm, deci medic de familie. Da. În paralel sau după asta
fizio sau kinetoterapie, evaluare vorbim, nu diagnostic, ci eu la tine când ajung, presupunând că nu mi-ar fi recomandat Dragoș, uite, vorbește cu Andrei, că pe mine m-a ajutat foarte mult și vine și acasă. Cum ajunge cineva la fizio sau kinetoterapie? Întreb asta că, iar, în context sportiv, oamenii care fac sport de performanță ori au în echipă kinetoterapeut, fizioterapeut, dar pentru oamenii de rând. Când ne doare spatele, umărul, genunchiul, o articulație sau altceva, cum triezi? Că medicul de familie, din ce descrii tu, pare că nu te trimite la fizioterapeut, Nu te trimite la ortoped sau neurolog, din ce descrii, sau la RMN. Exact, pentru că el doar suspicionează o anumită afecțiune care trebuie confirmată fie de ortoped, fie de neurolog. Bun. După ce ei evaluează, Da. poate să prescrie fie pastile, dar ulterior în tratament ajunge și partea asta de ședințe de fizioterapie, ședințe de kinetoterapie. Pentru că mai ales în ultimii ani medicii au început să se întoarcă către noi și să recunoască și valoarea muncii pe care o aducem. Adică înainte, dacă eram considerați ăia care fac masaj, și da, e realitatea dură în care trăim, noi ca și kinetoterapeuți până acum eram considerați masori. Inclusiv prietenii mei, înainte, când am început facultatea și studiile și așa mai departe, au zis, ce bine are cine să mă maseze. Nu masăm. Masăm în diferite cazuri, dar kinetoterapia nu este despre asta. Eu trebuie să clarific și asta, cunoscându-te și înțelegând mai bine ce lucrezi. Un verișor de-ai mei a făcut curs de tehnician masor sau cum se numește ramura asta și a durat, cred că, 2 luni. Tu ai făcut o școală care a durat, pe lângă facultate și master, ai făcut o formare care a durat 2 ani. Da. Cu examene teoretice, sute de ore de practică sau câte ați avut, în prezența unor mentori și formatori din mai multe țări. Da. Deci cumva, cum osteopatia în Franța durează 5 ani, o facultate care durează 5 ani, kinetoterapia e mult mai mult decât masaj. Și eu aș propune, chit că nu e ce ai recomandat tu, dar, dragilor, eu am luat mai multă valoare, că e totuși podcastul nostru și putem să spunem ce vrem în el. Eu mi-am luat mai multă valoare și înțelegere despre propria mea condiție cu spatele, după 2 ore de conversație cu Andrei, decât din toți medicii pe care i-am întâlnit în relație cu subiectul ăsta în toată viața mea în rest. Diferența, cum am vorbit și în primul episod, a făcut-o disponibilitatea de a petrece 2 ore cu mine și a diagnostica dacă e o cauză articulară, musculară, neurologică. Deci, cumva eu aș spune că omul sfințește locul în zona asta și s-ar putea să fie mai câștigătoare întâlnirea cu un kinetoterapeut sau un fizioterapeut care vă acordă 2 ore din viața lui să vă înțeleagă contextul de viață, situația și așa mai departe, decât să mergem la șeful. Noi avem și chestia asta în România cu șeful secției de nu știu unde, da, care a ajuns șef poate și pentru că e competent, dar e foarte ocupat fiind șef și atunci o să aibă 10 minute maxim în care eventual te și operează dacă îl rogi frumos. Încercați să vă gândiți că profunzimea bate titulatura de multe ori. Prezența, interesul omului, sigur, care are și certificări, s-ar putea de multe ori să bată titlul de profesor, doctor, academician, șeful secției de la. Și cred că ar fi util, ca o ultimă idee aici de menționat, noi ca și kinetoterapeuți, prin titulatură și așa mai departe, noi suntem cei care putem să spunem ce e în neregulă cu musculatura, ce este în neregulă cu partea articulară și ce este în neregulă cu țesutul neuronal. Deci, pe partea aceasta, deși foarte mulți dintre medici nu o să fie de acord, este stâlpul nostru de bază și tocmai de aceea medicul de recuperare medicală, care, dacă ați văzut Formula 1, putem să dăm și un exemplu foarte fain aici, în care medicul de recuperare medicală, imaginați-vă că este inginerul care vorbește constant cu pilotul, pilotul fiind fizioterapeutul. Fizioterapeutul este cel care o să vă câștige cursa cu o echipă în spate, bineînțeles. După ce obține informații și bineînțeles și după ce el intră în terenul respectiv, strânge informațiile de care are nevoie și va ști ce să facă mai departe. Bun. Andrei, am vorbit de hernie,
Da. Am vorbit de faptul că există alternative la operație, am vorbit de faptul că ea subiectiv poate fi ușor câteodată confundată cu protruzie sau cum se numea asta la altă. Protruzie de bord, hernii. Bun. Vreau să te întreb acum, pentru oamenii care încă nu au, ce poate să facă să o evite? Care ar fi recomandările de bună practică așa, să ne ținem coloana sănătoasă cât mai mult timp? Dacă ar fi să vă dau un sfat pe care mi-aș fi dorit să mi-l dau eu mult mai din timp de când ridicam pacienții de pe targă și așa mai departe, herniile astea practic se întâmplă și din cauza faptului că uzăm zona respectivă. Cum ajunge presiunea acolo, nu avem studii, să zicem țintit, dacă am făcut mișcarea X să ajunge pe vertebra între L5 și S1, între L4, L5 și așa mai departe. Deci corpul răspunde la uzură. Sfatul meu ar fi să încercăm să nu ridicăm greutăți foarte mari sau dacă o facem să nu devină un job pentru noi, spre exemplu cum sunt oamenii care mută mobilă dintr-o parte în alta. Oamenii aia cu siguranță au câte ceva pe acolo. Poate au și hernii de disc, dar nu înseamnă că aia o să fie cauza lor. Și studiile arată și că mare parte din populație, pe lângă faptul că suferă de dureri lombare, majoritatea dintre noi cel puțin vom trăi o hernie în viața asta, la nivelul coloanei. Asta e varianta în care oamenii respectivi au de ales. Dar dacă Absolut. n-au de ales, iată, situația ta lucrând pe ambulanță trebuia să manipulezi oamenii pe targă și așa Exact. mai departe, ce pot să fac legat de postura în care ridic, legat de încălzirea zonei, legat de hidratare, dacă are vreo legătură, că eu le-am auzit pe toate astea parcursul timpului, de la a purta încălțări mai prietenoase cu osatura, cu sistemul scheletal, până la hidratare, până la încălzirea zonei, înainte de a face ceva, apropo de ce vorbim și noi cu rigiditatea de dimineață. Da. Deci poți să ne spui, dacă n-avem de ales, trebuie să ridicăm chestii grele. Absolut. Sau suntem, cum să spun, într-un context de viață care nu ne permite să scăpăm de asta. Sfatul meu ar fi să vă vedeți cu un specialist în domeniu, fizioterapeut, kinetoterapeut, cum doriți voi să îl numiți, Da. tocmai pentru a îi explica, uite, am un stil de viață care pentru mine înseamnă să ridic chestii grele, trebuie să o fac de 5 ori pe săptămână și așa mai departe. E foarte greu să dai o informație generală, mai ales în momentul în care nu știi cu ce se ocupă omul respectiv. După ce mergi la fizioterapeut și poate să înțeleagă cu ceea ce tu te ocupi și poate să te și evalueze, să vadă cum stai cu corpul și așa mai departe, puteți împreună să faceți un plan de tratament care să prevină cât de mult se poate sau măcar să avem musculatura cât mai puternică, să poată să preia din încărcătură, la fel și ligamente, tendoane, etc. Cam asta ar fi singurul lucru pe care putem să-l facem, prevenție și să monitorizăm zona respectivă și să nu vă speriați în cazul în care apar herniile de disc, pentru că, după cum am spus, nu înseamnă că dacă avem o hernie de disc înseamnă că avem și o cauză de durere. Mm-hmm. Ok, deci poți să trăiești asta fără să doară, la fel cum poți să o trăiești să doară, Exact. caz în care mai avem pași până la operație. Exact. Bun. Dragul meu, două spețe specifice. Prima este cea a mămicilor care trăiesc perioada sarcinii, în care, nu știu la persoana întâi, dar din rândul prietenilor înțeleg că apar dureri osoase sau musculare. Da. Ce pot face mămicile în perioada respectivă să doară mai puțin sau să trăiască mai bine? Că, iată, starea fizică afectează starea psihică afectează sarcina, deci lucrând pe corp poate creștem probabilitatea să avem chiar un bebeluș fericit și bine dezvoltat. Exact. Eu nu pot să vă spun la persoană întâi ce se întâmplă, însă aș putea să vă spun din perspectiva pacientelor pe care eu le-am avut. Am avut paciente care după câteva luni de sarcină au început să se întrebe: oare ar mai fi util să fac în momentul de față mișcare? Oare ar trebui să mă opresc ca să nu afectez bebelușul? Și răspunsul ar fi: continuați,
cu mișcarea în permanență, că făceați sală foarte bine, se dozează intensitatea, se găsesc metode prin a putea lucra în continuare și așa mai departe. Trebuie să ținem o relație strânsă cu medicul care ne supervizează sarcina, dar de asemenea și cu kinetoterapeutul, pentru că în sarcină o să existe momente după 5 luni, după 6 luni sau în funcție de cât de rapid prinde bebelușul în greutate, o să existe momente în care corpul o să se întâlnească cu 4 kg, cum ar fi în cazul mamei mele, 4 kg în plus de bebeluș, plus kilele pe care le mai acumulezi în perioada sarcinii. Și acum e ca și cum v-aș spune și eu, vouă, luați o greutate de 10 kg în mână, puneți-o pe burtă și încercați să mergeți o zi întreagă. Automat în corp o să apară modificări din cauza faptului că există o încărcătură mult mai mare și este chiar în zona abdominală, deci automat o să reflecte și în bazin, în picioare, poate o să spunem că ne simțim picioarele mult mai obosite, mă doare spatele, mă doare coloana, mi-e greu să mă ridic, mi-e greu să fac diferite activități. Nu trebuie să ne oprească din a face mișcare. Mișcarea e cel mai bun lucru pe care puteți să-l faceți în momentul ăla. Super util. Și există mame care după sarcină în continuare poate au dureri musculoscheletale și unii medici spun să nu facă absolut nimic, să mai aștepte, să se închidă operația, să mai treacă câteva luni și după aia vedem noi. Dar durerile acelea ar putea să se cronicizeze. Deci în momentul în care ajungeți în fața fizioterapeutului să ne confruntăm cu o problemă mult mai mare față de ceea ce a apărut în mod inițial. Ok. Deci eu mi-au așa, ca și concluzie pentru mămici. Da. Prima concluzie e că trebuie să fie cooperarea asta între fiziokinetoterapeut și medic, pentru că la urma urmei sarcina e o situație aparte unde prioritatea zero e sănătatea mamei respectiv a fătului. Exact. 1. 2. Că mișcarea, ca și în cazul meu, când avem o afecțiune sau o condiție, mișcarea este indicată, nu contraindicată. Exact. Adică eu când am luat pauză ani de zile de la a mai face orice formă de exercițiu pentru zona lombară, pentru că mi-a intrat în cap, tot în urma unei vizite la Spitalul Județean în Ploiești, la un medic, e afectată zona protejați-o, protecția pentru mine a însemnat nu mai fac nimic acolo, mușchii aia s-au atrofiat și tu când m-ai întâlnit aveam spatele perfect drept. În zona aia nu mai era nici urmă de mușchi care să sprijine articulațiile sau mușchii aia care mai erau atât de solicitați pur și simplu de greutatea și stilul meu de viață că trăiau contracturi. Când vorbim de compensare, asta e o idee care pe mine m-a ajutat foarte mult în lucrul meu cu tine, deci poți să ne zici un pic cum se întâmplă asta în corp? Am zona lombară, în cazul meu pătratul lombar, cei deasupra noadei. Da. Slăbit sau nelucrat, cum apare compensarea și la ce duce? Dacă îmi permit să ofer un exemplu mult mai ușor de înțeles pentru ascultători, supra-solicitarea și compensarea s-ar rezuma la un exemplu foarte simplu. Să zicem că ridicăm o pungă de cumpărături cu brațul stâng. Automat, să zicem, dacă am ridicat-o de mai multe ori, toată mișcarea ar fi făcută de unul din mușchii pe care avem în număr. Dacă, spre exemplu, continuăm pe o perioadă lungă de timp, mușchiul ăla o să devină supra-solicitat. Automat, în momentul în care există supra-solicitare în corp, fie că e un mușchi sau altul, corpul nostru e foarte inteligent și o să caute imediat următoarea grupă musculară sau următorul mușchi care știe să facă aceeași mișcare pe care umărul obișnuia să o facă până să intre în supra-solicitare. Și cam la asta se rezumă compensarea. Deci în cazul ăsta nu mai poate, nu știu, vezi, ne gândim la ceva ce îmi dai tu să lucrezi la sală, nu știu, nu mai poate spatele, când fac exerciții nu mai pot mușchii ăștia de aici și încep să trag cu tricepsul. La același exercițiu când trebuie să trag de o bară în jos, o perioadă am tras cu, cum se numește ăsta?
Marele dorsal? Marele dorsal, nu mai poate marele dorsal, intră tricepsul, adică mușchii de aici care trag cu ei. Exact. Lucrul ăsta aplicat nu la hipertrofie, la antrenamente la sală, ci în viața de zi cu zi. Poate să explice de ce eu, din cauza unei dureri care era în zona lombară, am ajuns să am bazinul blocat. Da. Sau piciorul stâng mult mai contractat decât dreptul. Da. Pentru că cum se cheamă, compensări, zi după zi, săptămână după săptămână, lună după lună, an după an, mai ales dacă noi mergem la medic doar când avem o problemă, sau la fizio sau kinetoterapeut cu atât mai puțin, efectul ăla agregat, pot să mă trezesc că, nu știu, de la o problemă, de la gleznă, poți să-mi dai niște exemple din astea de unde dai și unde crapă, ca oamenii să-și facă o idee de unde... Da. Aș putea oferi un exemplu, mai ales că este și un exemplu personal, care mie mi s-a întâmplat la vârsta de 19 ani, în momentul în care eu îmi supra-solicitam corpul incredibil de mult. Imaginați-vă că la vârsta de 19 ani mergeam la sală, trebuia să ajung și la 2 joburi, aveam și voluntariat în paralel și mai aveam și facultate. N-am ținut cont de ceea ce mi se întâmplă la nivelul corpului, mai specific să fiu, în zona rotatorilor externi. Zona rotatorilor externi se poate regăsi la nivelul mușchilor fesieri, ca să spun așa, Paul. Și ceea ce s-a întâmplat cu mine în momentul în care am avut parte de simptomatologie a sindromului de piriform, așa se numește în literatura noastră medicală, am întâmpinat simptome neurologice similare herniei de disc. Anume, am avut parte de fulgerări în zona coapsei posterioare și am avut parte și de furnicături. De ce spun că sunt similare cu ceea ce se întâmplă ceea ce se întâmplă în momentul în care avem o hernie de disc? Pentru că pacienții cam de aceleași lucruri o să poată să se plângă. Și nu blamez medicii pentru diagnosticul pe care ei mi l-au pus, pentru că nu se poate diagnostica numai după un RMN sau nu mai țin minte exact ce investigații îmi făcuseră. Atunci nu eram la fel de intrat în lumea medicală. RMN-ul știu sigur că l-am făcut pentru că în momentul respectiv lucram pe o secție de imagistică dintr-un anumit spital și dacă nu se fac teste clinice cu pacientul ca să includem sau să excludem, fie că includem că are hernie de disc sau includem că are sindrom de piriform sau excludem una din aceste două posibile patologii, nu o să putem să tragem o concluzie niciodată. Adică întotdeauna trebuie testat să vedem ce se întâmplă cu omul. Nu să punem diagnostice sau în cazul meu nu să spun ce ai fără să facem o evaluare. Pentru că, din nou, după cum am spus, fizioterapeuții nu pun diagnostice. Noi doar evaluăm. Ce ar fi util de precizat din toată povestea asta pe care eu am trăit-o ar fi să ne ascultăm corpul și în momentul în care simțim ceva sau resimțim ceva la nivelul corpului nostru să facem investigații sau să ne evaluăm. Acum vreau să te întreb până când trecem la tratarea și ameliorarea lucrurilor ăstora unde o să avem mai multă parte de exemplificare video, să ne arăți mișcări. Vreau să te întreb 2 ultime lucruri. Mare parte din cunoscuții mei au probleme ori cu zona cervicală, ori cu zona lombară. La lombar sunt eu, tata, Vărămiu, Mihai, toți fiind oameni, Vlad, toți fiind oameni în jurul la 1,90 m, toți fiind pe acolo, Vlad un pic peste, eu cu 1 centimetru sub și tot așa. Și probabil mulți dintre cei care ne privesc și ne ascultă. De ce sunt atât de frecvente problemele în zonele astea două și ce am putea face să le, rărim, așa ca populație?
Haideți să ne gândim puțin diferit. Gândiți-vă la faptul că zona lombară și zona cervicală sunt unele dintre articulațiile care sunt cele mai mobile în corp, adică în momentul în care, să zicem, poate dacă nouă ni se blochează ceva la picior, spre exemplu, da, avem o durere, dar putem trăi cu ea. În schimb, la gât, până și cea mai mică durere sau în zona lombară, cea mai mică durere, poate să ne provoace disconfort. De ce? Pentru că în momentul în care, datorită faptului că sunt zone mobile, dacă ne mișcăm Robocop. gâtul strâng, da, exact. Eu că aminte că așa mă mișcam. Nu mai întorceam gâtul, mă mișcam din tot corpul ca să privesc în stânga sau în dreapta. Exact. Și ne întoarcem înapoi la faptul că există diferite contracturi, antalgice și algice. Vor să ne protejeze sau pur și simplu e o contractură care doar e menită acolo să doară. În general, cu gâtul o să întâmpinăm foarte multe persoane care se plâng de dureri în zona asta pentru că nu mai poate să-și miște capul. O să se miște cu tot corpul, iar la spate o să se întoarcă mai mult din picioare. O să găsească corpul orice metodă doar să compenseze să nu mai existe mișcare. Și tocmai de aceea sunt cam cele mai afectate zone din cauza faptului că suntem forțați să le simțim, pentru că le folosim în fiecare zi și avem nevoie de mobilitate în corp în momentul în care suntem inclusiv la birou sau în activitățile din viața de zi cu zi. Acum, Andrei, până mergem către finalul conversației, aș vrea să mai întreb o chestie. Noi ajungem la kinetoterapie sau fizioterapie, dacă ajungem vreodată, și suntem obișnuiți că la medic sau, în general, sănătatea ne o adresăm când arde. Da. La dentist mergem când doare carii. și câteodată nici atunci trebuie să doară cariile ca să doară, mergem. corect. La medic mergem când ne doare spatele sau ceva, dar la un nivel la care nu mai putem funcționa normal. Ca să-și normeze oamenii așteptările, de câte sesiuni sau e suficientă o sesiune de kinetoterapie sau de fizioterapie să ieșim din criză sau e nevoie de un angajament mai ca la psihoterapie pe termen mediu-lung? Dragilor, credeți-mă că dacă ar fi fost suficient o singură ședință de kinetoterapie, eram miliardar până acum. Răspunsul este nu. Nu este suficientă o singură ședință de kinetoterapie din cauza faptului că în mare parte noi lucrăm după anumite obiective. În funcție de durerile pe care le avem sau pe scopurile pe care noi lucrăm, avem nevoie de un anumit număr de exerciții. Cel mai frecvent o să vedeți că se prescriu între 10, 20, 30 de ședințe de kinetoterapie și asta e din cauza faptului că noi după ce lucrăm, spre exemplu, o zi pe partea aceasta de kinetoterapie, corpul are nevoie de puțin timp să integreze tot ceea ce a făcut și să proceseze tot mecanismul prin care noi am trecut și ceea ce am lucrat. După care mai există și temele pe care pacienții noștri le primesc în momentul în care au terminat ședința de kinetoterapie. Mâine ai o zi liberă, spre exemplu, trebuie să lucrezi 2-3 exerciții pentru că trebuie să avansăm în anumite obiective. Și mai departe la fel, în continuare trebuie să avansăm din ce în ce mai mult. Adică nu vă imaginați că în momentul în care mergeți la kinetoterapie, deși poate dacă ați avut contact cu lumea noastră în kinetoterapie, majoritatea specialiștilor cred că prescriu aceleași exerciții continuu. Batem pasul pe loc, cum s-ar spune. Deci în partea de kinetoterapie sunt exerciții diferite de la zi la zi. Mai adăugăm câte unul, câte două, câte trei. Modificăm intensitatea din ce am trăit eu. Exact, modificăm intensitate, modificăm frecvență, poate cu ceea ce ne confruntăm în momentul de față nu mai are nevoie să ne vedem de 3 ori pe săptămână, scădem la 2, scădem la o singură ședință, nu ne mai vedem decât de sărbători să ne mulțumim că ne-am întâlnit și așa mai departe. Adică nu e un proces a la lung decât în momentul în care sunt cazuri dificile. Sau când obiectivele, cum e cazul meu, că noi lucrăm de 1 an jumate aproape, obiectivele se schimbă. Da. De la ieși din durere, la tonifia sau încărca, la întări zona respectivă,
după aia la obiective care nu mai țin de sunt la minus și vreau să ajung la 0, ci sunt la 0 și vreau să arăt într-un fel sau să mă mișc într-un fel, să fiu mai funcțional. Deci, dragilor, o relație poate să dureze mult timp, doar că e dependentă de obiective. Un lucru pe care eu mai simt să-l spun spre final, Andrei, e că în experiența mea cu tine a contat mult faptul că eu știam să fac multe din exercițiile astea, nu știu, biceps mai făcusem, triceps, habar n-am, umeri, dar să te am lângă mine, fie în sală, fie acasă, unde am lucrat și să corectez lucrurile alea, să spui, uite, când ridici, încearcă să faci așa, nu doar să ridici așa, sau la biceps ține tensiune pe coborâre și așa mai departe, astea fac o mare diferență mare care poate să fie și între lucrez și mă accidentez versus lucrez în condiții de siguranță sau între lucrez în condiții de eficacitate moderată versus lucrez super eficient, adică în 25 de minute am febră musculară, a doua zi ca lumea. Spun asta pentru cei care s-ar putea să vă întrebați, da, ok, nu poți mă uit la tutoriale pe YouTube? Ba da. Dar ce nu poate să dea tutorialele sunt, unu, particularizarea cunoașterii expertului care a făcut video pe situația voastră, ceea ce lucru cu cineva în carne și oase poate face, și doi, e observația capacității voastre de a face ce e acolo, că eu mi-aduc aminte inclusiv, nu știu, la primele sesiuni pe care o să le și aveți pe ecran, dragilor, de întărire a musculaturii spatelui, Andrei mi-a dat să fac niște exerciții care păreau banale, cum ar fi să stau întins pe burtă și să-mi ridic brațele așa, respectiv picioarele. Am avut sentimentul că cele mai grele exerciții pe care le-am făcut în viața mea. Prima săptămână, a doua mai puțin și deja în a treia, a patra merge altfel treaba. Deci ne-am lămurit că o sesiune poate să fie folositoare în a te scoate din criză, cum a fost sesiunea de terapie manuală pe care tu ai avut-o cu mine în perioada de criză și a doua, a treia zi era mai bine, dar nu e suficient cât să adresăm problema de fond. Exact, adică noi putem, poate, în mare parte, în primele sesiuni, putem să adresăm efectul, dar nu putem să ajungem la cauză din prima. Și e important de menționat și că kinetoterapia nu se rezumă numai la partea asta medicală în care doar scoatem pacientul din criză. Noi putem avea parte și de performanță, adică imaginați-vă că sportivii care vin la noi și care au nevoie de noi nu o să primească exerciții medicale, că mulți dintre noi avem concepția, mă duc la kinetoterapie pe lângă faptul că mergem la masaj, da, că facem doar niște exerciții banale și atâta tot. Nu, lucrurile stau puțin diferit. Trecem de la ușor la complex. Și exercițiile alea pe care poate le vedeți pe Instagram sau pe Facebook, așa flashy, care, mamă, ăsta stă pe minge în timp ce ține și o bară, trebuie să-și țină și echilibru și mai are și greutăți pe nas. Nu vă imaginați că acolo ajunge din prima. Persoana respectivă pleacă de la exerciții banale în cazul în care a fost... Cum am făcut eu, da? Stat pe burtă și ridica brațe și picioare. Deci era vorba de activarea unor mușchi care nu funcționau. Ce bine că ai zis asta. Uite, era un episod de ale lui Andrew Huberman în care povestea o chestie și eu cred că e folositoare și te și întreb dacă o știi și dacă ține apă. Spunea așa că o grupă musculară, cu cât ți-e mai ușor să să încordezi zona respectivă, da, deci cu cât e mai ușor să încordezi zona respectivă, okay, că e piept, că sunt fesier, că sunt orice ar fi, cu atât e nevoie de mai puțin focus pe zona aia în antrenament, pentru că legătura între creier și corp, între sistemul nervos central și mușchi, e mai bună. Cu cât e o zonă unde nu numai că nu prea pot să o contract, dar nici nu simt mușchiul ăla, cum, nu știu, tu ai făcut cu mine cu marele dorsal, sau, nu știu, m-ai rugat să mă încordez și nu reușeam să încordez zona aia. Da. Cu atât acolo e depus mai mult focus, și pentru că ăla e un mușchi probabil atrofiat, dar și pentru că legătura asta între creier și mușchi, autostrada de comunicare între ele nu funcționează bine. Exact. Ceea ce zicea Huberman acolo era vorba, da, într-adevăr, de mind-muscle connection, conexiunea dintre
creier și mușchi și o să rezumăm chestia asta foarte pe scurt. Când ne apucăm de condus, e greu până ne învățăm, băgăm între întâia. Există dansul ăla pe care ne zic instructorii, trebuie să... Stâng, drept, stâng. Da, trebuie să faci ambreiajul cu accelerația, etc. Ei bine, în momentul în care noi încercăm să activăm o anumită grupă musculară cu care noi poate n-am avut... nu am întâlnit-o în viața noastră, dar acum suntem obligați să o facem sau trebuie să o activăm, o să dureze ceva timp până reușim să înțelegem, ok, dacă fac mișcarea asta, poate reușesc să-mi activez, trebuie să mă încordez mai tare, trebuie să inspir și așa mai departe, vorbind în cazuri generale, da? Nici nu cazuri punctate. Odată ce învățăm de fapt, odată ce intră în rutina noastră să înțelegem cum face mișcarea respectivă, nu o să mai necesită atâta timp față de cât ne-a luat să o învățăm prima oară. La fel și condusul, adică eu în moment de față nu mă mai gândesc când bag întâia, din fericire. A doua, din fericire, exact. La fel, același lucru este și conexiunea dintre minte și mușchi. Este foarte importantă, mai ales dacă vrem, spre exemplu, să ajungem și la sală și să lucrăm pe diferite grupe musculare și nu înțelegem, ok, eu ce trebuie să simt? Sau chiar și în recuperare. Avem o grupă care e atrofiată și nu înțelegem ce ar trebui să simte în mișcare. Fizioterapeutul e acolo să vă îndrume și să înțelegeți ce trebuie să simțiți și să faceți mișcarea corectă. Superb. Dragul meu, hai să trecem la partea practică. Am vorbit despre ele în teorie. Acum ți-aș propune să reiterăm ideea asta. Aveam o penultimă întrebare aici. Dacă doare o zonă sau dacă mă simt rigid în zona aia, ca să clarificăm, trebuie să o feresc sau trebuie să o activez? Trebuie să fac exerciții pentru zona aia sau trebuie mai degrabă să o evit? Cel mai rău lucru pe care putem să-l facem pentru corpul nostru în momentul în care ne doare o anumită zonă este să evităm mișcarea. Este exact exemplul acela cu gipsul pe care l-am dat mai devreme. Dacă zona aia devine inactivă, gândiți-vă doar, a apărut o durere. Vreau să mă feresc de ea, nu mai fac mișcarea respectivă. Dacă nu o să mai activez zona respectivă, automat nu o să mai am atât de mult control asupra ei și de acolo poate să apară dezechilibre musculare. Ok, mușchiul ăla nu mai funcționează, corpul e foarte inteligent, găsește alt mușchi. O să-mi facă ăla mișcarea. După aia ăla o să fie supra-solicitat pentru că ca un domino. Da, eu nu sunt menit să fac mișcarea asta, să vină altul și tot așa. Și pot să mă trezesc că am stricat jumătate de sistem de la o situație punctuală pe care am... Ok. Sau inclusiv când avem dureri mari, crize, cel mai rău lucru pe care putem să-l facem este să nu facem deloc mișcare. Consultați-vă cu un fizioterapeut pentru că el va ști cum să procedeze mai departe, inclusiv în momentele în care există dureri foarte mari. Pot să vă dau și eu un mic exemplu. Când există dureri foarte mari, am avut, spre exemplu, un sportiv care avea dureri în zona aductorilor. O să vi se arate o poză imediat. În zona respectivă existau dureri atât de mari încât el nu mai putea să meargă sau să alerge. Pentru durerile foarte mari, noi am ales să facem niște exerciții de izometrie, care sunt menite să vină acolo să mai scadă din durere. Deci, în concluzie, cel mai rău lucru pe care putem să îl facem pentru corpul nostru în momentul în care avem dureri groaznice sau pur și simplu niște dureri, este să evităm mișcarea respectivă. Trebuie să facem mișcare tocmai ca să punem musculatura în funcție, să se activeze și să-și îndeplinească rolurile. Ca ultimă speță, propun acum să le ilustrăm celor care ne privesc și setul de exerciții pentru sunt la birou și trăiesc dureri în zona lombară, cazul meu, da, zona cervicală, cazul altora și zona toracală, pe categorii. Vă vom arăta câteva exerciții pentru rigiditatea matinală cu care oamenii se confruntă și colegul meu Vlad va face demonstrațiile pentru exercițiile respective. Primul, care este unul destul de esențial, am văzut foarte multe persoane care au
fost din ce în ce mai bine după câteva seturi din exercițiul acesta. Arată cam așa. Vlad, din poziția în care ești tu acum, în momentul de față, trebuie să te duci jos cu vârfurile degetelor de la mână către cele de la picioare. Perfect? Din poziția asta trebuie să ridicăm fundul de pe scaun, iar de aici trebuie pur și simplu doar să ne îndreptăm. Exercițiul ăsta trebuie să facem 10 repetiții. Putem să efectuăm 3 sau 4 seturi pentru exercițiul respectiv și să avem 15 secunde pauză între seturile pe care noi le facem. Exercițiul acesta trebuie să-l facem lent și controlat, nu trebuie să fie nimic bruscat. Perfect? Și acesta este primul exercițiu. Vă vom arăta niște exerciții pentru stretching, care vor fi foarte utile pentru cei care lucrați la birou sau cei care aveți o viață care vă cere să stați foarte mult pe scaun. Și exercițiile acestea de stretching au ca și scop întinderea musculaturii din zona pe care dumneavoastră puteți să o simțiți fie blocată, fie mai rigidă, și exercițiile arată cam așa. Vom merge în primul rând să le arătăm pentru zona cervicală. Colegul meu Vlad va face demonstrațiile. Vlad, primul exercițiu o să fie cu bărbia în piept, te rog. Ambele mâini le împerechem și le ducem la nivelul cefei. Iar de aici lăsăm coatele să cadă înainte. În poziția aceasta o să stăm aproximativ 30 de secunde. Este indicat să repetăm exercițiul acesta de 3-4 ori și să avem o pauză de aproximativ 15-20 de secunde. E ok, Vlad? Mai departe, următorul exercițiu pe care puteți să-l faceți va fi cel pentru extensia cervicală. Vlad, dacă poți să duci tu capul pe spate, să demonstrezi. Și de aici să pui ambele palme la nivelul bărbiei. Bun. Din această poziție vom crea un alt tip de stretching pentru zona cervicală. Și în poziția respectivă trebuie să stăm aproximativ 30 de secunde. Vom repeta de 3-4 ori exercițiul respectiv și vom avea o pauză de 15-20 de secunde între seturi. E suficient, Vlad? Pentru următorul vom face înclinarea către dreapta a zonei cervicale și o să te rog să-ți pui și mâna dreaptă peste cap, la nivelul ăsta. Perfect. În poziția aceasta, ca de fiecare dată de până acum, o să stăm aproximativ 30 de secunde. Vom repeta de aproximativ 3-4 ori și vom avea o pauză de 15-20 de secunde între seturi. Același lucru poate să fie repetat și pe partea opusă, deci înclinare pe partea stângă. Ne vom folosi de aceleași metode, cu o precizare, o greșeală comună la majoritatea oamenilor. Vlad, lasă umărul moale. Este indicat să avem umărul moale în momentul în care efectuăm exercițiul respectiv, iar ca număr de seturi, repetări, pauză rămâne exact același ca cele de dinainte. Gata, Vlad? Și ultimele două exerciții pe care le putem recomanda pentru partea cervicală ar fi rotația către dreapta, Vlad. Și dacă simțim nevoie de un stretching adițional, putem să punem palma stângă la nivelul bărbiei și să împingem. Sau pumnul, cum dorești tu. Bun. Ca și număr de seturi, repetări și pauză, exact ca cele de dinainte, și același lucru îl vom face și pe rotație către partea stângă. Perfect. E suficient, Vlad. Acestea au fost unele dintre exercițiile pe care puteți să le faceți cu ușurință la birou sau
puteți să le faceți în momentele în care simțiți gâtul tensionat, fie că este de natură că el e înțepenit sau simțiți vreo tensiune musculară, nu contează. Ideea este să vă poată oferi un confort mai departe după ceea ce efectuați exercițiile respective. Vom continua cu exercițiile de stretching pentru zona toracală. La fel cum am spus și la cele pentru zona cervicală, aceste exerciții sunt menite să întindă musculatura din zona respectivă și să ofere un confort mult mai mare față de rigiditatea pe care o experimentați în momentul de față sau orice alt tip de blocaj în zona respectivă. Vlad, pentru primul exercițiu, poți să ții mâinile la nivelul pieptului, de o parte și de alta, perfect, și de aici să ne aplecăm numai din torace. Până simți că se întinde perfect. Bun, în poziția respectivă o să stăm la fel ca la celelalte exerciții de stretching, aproximativ 30 de secunde. Vom face între 3 și 4 seturi din exercițiul acesta și avem 15 sau 20 de secunde pauză între seturi. Vom rămâne în poziția respectivă până simțim un stretching la nivelul toracelui, care poate să fie încă de sub zona cervicală, undeva cam până aici, doar ca și punct de reper. Bun. Vlad, suficient. După care o să mergem în extensie toracală. Atenție, în momentul în care facem exercițiu de extensie pentru zona toracală, nu trebuie să mergem cu totul, inclusiv să activăm partea lombară ca să mergem cât mai mult. Zona toracală e puțin mai limitată de atât, deci chiar și dacă mergem ca și grade de mișcare cât merge Vlad, e totul în regulă, trebuie doar să simțim că se întinde zona respectivă și că simțim că se activează musculatura respectivă. La fel, vom rămâne undeva între aproximativ 30 de secunde, vom efectua 3 sau 4 seturi în funcție de preferința fiecăruia și avem 15 sau 20 de secunde pauză între seturile respective. Era prea întins. Și să nu rămâne să vă întindeți prea mult. Mai departe, înclinarea, Vlad, în partea către dreapta, către stânga, cum dorești tu? Stânga. Înclinarea, din nou, o să avem aproximativ 30 de secunde în care vom rămâne în poziția respectivă. Vom avea 3 sau 4 seturi, după preferința voastră, și 15 sau 20 de secunde pauză între seturi. Și la fel putem să facem și pe partea opusă. Același număr de seturi, repetiții, etc. Poți să revii, Vlad. Și pentru ultimul avem rotație către stânga și către dreapta. Bun. În această poziție o să rămânem din nou, la fel cum am vorbit și pentru celelalte exerciții, 30 de secunde aproximativ, 3-4 seturi și 15-20 de secunde pauză. Vlad, poți să te întorci pe partea opusă. Același număr de seturi, repetiții, etc. Vlad, poți să revii înapoi. Și gata. Acestea sunt o parte din exercițiile pe care puteți să le faceți din nou cu ușurință la birou sau oriunde doriți dumneavoastră, atâta timp cât simțiți tensiune în zona toracală. Și asta e. Continuăm cu exercițiile de stretching pentru partea lombară de data aceasta. Ca de fiecare dată, după cum v-am obișnuit și cu celelalte exerciții de stretching, repetările, seturile, secundele în care rămânem în poziția respectivă o să fie aceleași, inclusiv pauza. Vlad, pentru primul exercițiu ne aplecăm cât de mult putem. Ca și punct de reper, trebuie să ne ducem cu vârfurile de la degetele de la mâini către sol, către vârfurile degetelor de la picioare. În cazul lui Vlad,
până pe podea, majoritatea dintre noi poate nu o să ajungă până acolo, nici măcar eu. Nu este obligatoriu să ne forțăm să ajungem cât de jos posibil. Vlad poate să o facă cu ușurință. Vlad, poți să te ridici. În momentul în care facem exercițiul acesta de stretching, e important să nu îndoim genunchii și să-i menținem cât de drepți posibil, să nu forțăm mișcarea respectivă și, de asemenea, în momentul în care revenim din poziția respectivă, să nu revenim brusc, nu brusc cum a făcut Vlad acum, ci să revenim cât mai lent din poziția respectivă. Bun, mai departe o să mergem în exercițiul de extensie pe care îl avem pentru partea de stretching. Deci, Vlad, mâinile în șold și mergem cât de departe posibil pe spate. Ok. De asemenea, din nou, nu o să îndoim genunchii, o să rămână cât de drept posibil pentru exercițiul respectiv. Rămânem 30 de secunde. Vom efectua de 3-4 ori exercițiul respectiv și cu 15-20 de secunde pauză între seturile pe care le-am propus mai devreme. Poți să revii înapoi, Vlad. De asemenea, pentru absolut toate exercițiile de acum, nu există o regulă să ajungem până la capătul de mișcare. Pentru anumite persoane, în funcție de dificultatea pe care o întâmpină la nivelul coloanei, poate să meargă 5 grade, poate să meargă ca și un sportiv de performanță care face gimnastică până la maxim, dar nu este obligatoriu să ne forțăm să mergem cât mai departe de atât, ci până simțim că se întinde zona respectivă. Bun, mai departe o să avem exercițiul de înclinare. Vlad, poți să rămâi cu mâna stângă în șold și cu mâna dreaptă o să ne înclinăm la maxim din partea lombară. De regulă, stretching-ul se simte pe partea opusă înclinării. Deci dacă Vlad se înclină pe dreapta, noi trebuie să simțim un stretching pe stânga. Pentru unii dintre voi e posibil să simțiți și o oarecare durere. Nu trebuie să vă speriați de durerea respectivă. Vedeți dacă trece în urma stretching-ului respectiv. Vlad, poți să revii înapoi. În cazul în care nu trece, puteți să consultați mai departe partea de kinetoterapie sau medicul de recuperare medicală. De regulă sunt niște mușchi care se întind în zona respectivă, dar pentru cei care doresc să se investigheze mai departe, ar fi recomandat să se ducă la medic sau la o evaluare musculoscheletală din partea kinetoterapeutului. Bun. Și în partea opusă, Vlad? Perfect. Același număr de repetări, seturi, secunde în care rămânem în poziția respectivă și, de asemenea, secunde de pauză. Poți să revii, Vlad. Vlad l-a durut puțin în momentul de față. Bun. Și ultimul exercițiu pe care îl avem este de rotare către dreapta la maxim sau către stânga la maxim. În momentul în care efectuăm exercițiul respectiv, șoldurile nu ar trebui să se ducă odată cu trunchiul, ci trunchiul trebuie doar să meargă singur, bazinul rămâne pe loc, nu ajută la mișcarea respectivă. Bun. Poți să te întorci, Vlad, către mine. Perfect. Bun. Acestea ar fi cele 6 exerciții de stretching pe care putem să le facem la nivelul coloanei lombare. Bineînțeles, sunt mult mai mult de atâta, dar ceea ce este la îndemână, mai ales pentru cei care lucrează de acasă sau la birou, eu propun să le faceți pe acestea și întotdeauna când faceți exercițiile respective, nu vă grăbiți și nu bruscați mișcările. Bun. Cred că dacă am fi făcut tot episodul mai mult cu partea asta video, ar fi fost și mai util. Dragul meu, îți mulțumesc, Maxim. Episodul despre stare de bine fizică plus ăsta despre ameliorarea durerilor și problemelor datorate condiției fizice, eu sper să
ce să zic, să aducă în viața voastră, dragilor, ce a adus Andrei în viața mea de când îl știu, și anume o stare de bine mai mare și capacitatea de a funcționa mai bine cotidian, cu multă muncă, cu multe responsabilități. Dragul meu, unde te găsesc? Privitorii, dacă vor să lucreze cu tine sau să cerceteze mai multe despre tine, unde vă conversați? În primul rând, îți mulțumesc din nou pentru invitație, Paul, și îți mulțumesc iubire. că am putut să vin aici ca să trimit mesajul mai departe oamenilor care au nevoie, deși nu au claritatea necesară, nu știu ce să facă, nu știu unde să meargă și nu știu ce variantă să abordeze mai departe pentru suferințele cu care se combat ei în momentul de față. Pe mine mă puteți găsi pe Instagram și Facebook și de asemenea și pe e-mail și sunt toate adresele ilustrate pe ecran și ce pot să zic, Paul? Îți mulțumesc din nou și vă mulțumesc și vouă pentru că ați avut răbdarea necesară de a ne urmări pe tot acestui video, pe parcursul videoului. Bate cupa! Mulțumim, sănătate, spate drept, stăm drept și judecăm și mai drept. Vă pupăm! Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nici nu trebuie considerat substitut pentru consultație psihologică sau muncă terapeutică.